Hei, salutare prieteni! Bun venit la primul meu episod din care vom învăța, evident, biologie. Care va fi lecția? Lecția va fi sistemul locomotor. Să vedem, sistemul locomotor cuprinde totalitatea organelor care realizează mișcarea. Este alcătuit din oase care se leagă între ele prin articulații și mușchi. Oasele și articulațiile. Oasele, organe dure, rezistente, alcătuiesc scheletul corpului. Să vedem scheletul capului. Suturi, naiba, dințate, osul lobului frontal, maxilarul superior și mandibula. Și în spate avem osul lobului temporal, celui parietal, îl vedeți, occipital și șuturi dințate, din nou. Să vedem. Schelet. Craniul, stern, oase, coloană vertebrală, discuri interne și membre. Sau membre așa. Asta e un exercițiu. Vom vedea compoziția coloanei vertebrale, cum se scrie atlas, regiunea cervicală, regiunea toracică, regiunea lombară, regiunea sacrală, os sacral, regiunea cocciană, coloana vertebrală. Așa, tipuri de oase. Tipuri de vertebre. Apofiză, oficiul vertebral sau atlas, jos. Axis, corp vertebral. Apofize, îl vedeți? Asta de aici. Asta de aici, așa. Acum 3. Arc vertebral, orificiul vertebral. Apofize, vertebră, așa. O vertebră tipică, exemplu, toracală, este alcătuită din corpul vertebrei, arcul vertebral, orificiul vertebral și apofize. Primele două vertebre ale regiunii cervicale, denumite atlas și axis, prezintă modificări determinate de articulația craniului la coloana vertebrală. Prin suprapunere orificiilor vertebrale se formează canalul vertebral care adăpostește măduva schinării, curburile coloanei vertebrale, ușurează menținerea poziției de echilibru, așa, rezistență la presiune și amortizează loviturile primite pe talpă în timpul mersului. Să vedem. Coastele sunt două perechi de arcuri osoase care unesc regiunea toracică cu sternul, formând cavitatea toracică. Vedeți? Vă arăt o imagine. Așa. Și scheletul membrelor superioare.
Îl vedeți? Nu îl vedeți. Acum îl vedeți? Așa. Și unde a rămas? Scheletul membrelor. Scheletul membrelor. Da, scheletul membrelor superioare. Figura care v-am arătat-o este format din centura superioară, omoplat și claviculă din partea liberă, alcătuită din scheletul brațului, antebrațului și mâini. Scheletul membrelor inferioare, ăla mai de jos, picioarelor. Evident, unde a rămas? Scheletul membrelor superioare, așa, este format din centura inferioară, centura inferioară, osul coxal, care este, unde era? La naiba să te iei, băleu! Bun, observați, în partea anterioară genunchiului, rotula, ce formă are, puii mei, nu-ți dai seama? Palpații membrele superioare, adică să le palmăm. Așa, brațul, antebrațul și falangele care sunt toate lungi, late și scurte, identificați pe mâna puii. Așa. Structura unui osul lung este format din corp, numit diafiză, din două extremități numite epifize. Analizați figura 88. Vă arăt mai încolo. 88 și preciză structura diafize și epifize, mă. Periosul. Periosul este o membrană conjunctivă vascularizată cu rol în grosimea, cu rol în creșterea osului, în grosime și refacerea țesutului osos în cazul fracturilor. Vedeți, cartilaj de creștere, măduvă galbenă, perios, os compact. Și aici os compact, măduvă galbenă, canal central, mai îngroșat, os spongios cu măduvă roșie. Vă mulțumesc că m-ați urmărit, sper că nu v-ați pierdut timpul cu mine și dacă mai vreți să mai aflați multe lucruri despre biologie, accesați în canalul, evident.